Ion Iliescu, erou, călău sau manipulator al Revoluției. Pe 5 august 2025, la 95 de ani, Ion Iliescu își încheie parcursul într-o Românie pe care a modelat-o profund, dar pe care a lăsat-o și plină de întrebări. Figura sa rămâne una esențială și controversată în istoria postcomunistă. A fost considerat de unii salvatorul țării din haosul lui 89, de alții artizanul unei lovituri de stat mascată drept revoluție. Istoricul Adrian Cioroianu îl vede ca pe o emblemă a tranziției, un lider care a purtat țara de la Ceaușescu până în NATO, dar nu fără compromisuri și greșeli. O figură cu rădăcini adânci în comunismul românesc, un apropiat al lui Gorbaciov, dar și președintele care a semnat aderarea României la Alianța Nord-Atlantică. A fost Ion Iliescu un erou sau un călău? Sau poate amândouă, într-o țară care, la rândul ei, nu a știut niciodată exact ce vrea să fie?